dacă ai primit și tu stickerul ăsta personalizat și vrei să-l pui pe perete, doar că ai așteptat câteva zile mai mult, să știi că folia pe care noi o folosim este specială. Specială în ce sens? Are un adeziv mai slab, astfel încât atunci când îndepărtezi folia de transfer, să nu-ți deterioreze peretele. Iar acest aspect o să-l facă puțin mai dificil de îndepărtat autocolantul de pe hârtia suport. Ce înseamnă asta? Uite, de exemplu, stickerul s-a stat puțin mai mult decât era necesar. De obicei, este recomandat ca în momentul în care primești stickerul să-l iei să-l montezi, prima sau a doua zi. Dar dacă ajungi în situația asta, de exemplu, și stickerul a stat puțin mai mult, nu este nicio problemă. Ai nevoie de o racletă, poți să folosești un card bancar și, cu grijă, trebuie să te uiți în zonele în care vezi că folia este ușor ridicată de autocolant. Și fix aici vii și dai cu racleta peste. Fix cum fac și eu. În cazul în care nu ai o racletă cu un burete cum o am și eu, poți să pui aici ori o pâslă, ori o bucată de bumbac, ori poți folosi un șervețel. Și fix peste zona autocolantului te duci și racletezi. Fix cum fac și eu. Uite, fix așa. Cu puțină răbdare o să reușești să-l apeși pe tot. Atenție! Acest lucru îl faci întotdeauna pe o suprafață dreaptă, pe o suprafață plană. Adică nu poți face această procedură în pat sau pe canapea. După ce ai reușit să racletezi totul, sfatul meu este să întorci stickerul, da? Și să începi să îndepărtezi hârtia suport. Adică asta. O îndepărtezi și aici, uite, vezi, o parte nu se ridică. Ce trebuie să faci în situația asta? Să mai apeși puțin pe ea, să insiști. Iar în momentul în care insiști mai mult, o să vezi că autocolantul rămâne pe poziție. Și tot ce trebuie să faci acum este să-l iei și să-l desfaci. În momentul în care ajungi, iar uite, de exemplu aici, vezi? Este o anumită zonă, autocolantul nu a vrut să iasă. Mai apăs pe spate un pic, insist și rămâne. Trebuie doar răbdare și grijă, nu e mai mult. Și uite așa, reușești să îndepărtezi hârtia suport de folia de transfer. Acum, tu poți să iei autocolantul fix așa și să-l iei și să-l montezi unde ai tu nevoie. Dacă mai cauți și alte sfaturi utile, să știi că ne găsești pe decostick.ro cu stickere decorative și multe alte produse interesante. Hai, nu mai sta pe gânduri. Decostick.ro